Bine ați revenit într-un nou videoclip. Astăzi să ne jucăm iară Stand of 2, să vedem ce update am făcut. Am făcut un update. Așa e bun să punem, nu știu, așa zic eu. Update-ul eu zic că l-am făcut. Bun, aici n-are nimic. Hai să băgăm un meci așa. Da, nu se vine și la... Nu știu, eu zic așa desert, nu știu cum să zici. E mapa mea preferată așa. Scrieți în cum... No, village cea mai urâtă. Urâtă! Urâtă! Dacă-l face toți ca mine, a fi la el pe pământ. Nu înțeleg aici. A, ce cam o dată asta? Bă, dar n-am timp. Cabul. Asta, ce prostie, eu credeam că s-au început. Abia dacă le începe așa am pierdut, 100%, am pierdut. What the fuck, man? Uite, puneți asta și desert, cea mai faină. Wow. Bă, ce rău am tras. No, ăștia le dau 100%. Hai, ieși afară, lasă, mami tale. Eu stau aici și nu mai ies. Efectiv. Hai, ieși. What the fuck, man? Am văzut unul aici. Bă, de ce nu pot trage cu asta? Ați văzut și punctul țamă acolo? Bă, dar n-am cum să mă învârcă deja ăștia-s curuțul meu. Bă, uitați! Încă unul... Mama mea, asta e invazie, bă! Asta e invazie, bă! Dar și tu sunt, de unde să mai fac? Nu pot efectiv... Oh, what the fuck? Mi s-a întâmplat bug. What the fuck? No, gata, mă merge pe lag. Gata, frățiorii, s-a terminat șmecheria că... E și fel. Am văzut unul acolo care se așa, nu mă băga. Nu cum am fost așa, am M60, deci tot. Nu mă stăm aici. Și stai tot aici, așa, vezi? Țag, uraganul. Să dacă nu, hai să cumpărăm asta așa. Făleu, ăsta mă moară numai. Dar cum n-ai cum, mă nervează. Asta e, dar suntem 76.
Nu mai am nici 177. Voi vedeți că l-am pus direct, da. Nu-i că spre tare. Nu-i că spre tare. Las. What the fuck, mă, dacă nu-l pot nimeri nici așa. Oșe. Oșe, cap de oaie am. S-a terminat șmecheria. Da, gata, dar nu pot, nu știu să joc cu asta. Dacă îmi dați banul, uite, îmi dați banul cu asta, vă joc toată viața. Banul ăsta, cu asta joc toată viața. Oh, fuck. Oh, shit, not good. Perfect. Încarcă. Bă, suntem la 103 la 68, bă, what the fuck. Gata. De nu mă farmeam, mă. Dar și eu vorbesc atât că după voi mă farmați pe mine. Perfect. Hai să pun telefonul la încărcat. Haide. Briș. Eu zic să ieșim să deschidem acela. Hai să-l deschidem. Oh, deja 6 minute, what the heck? Fortnite la Babagi. Perfect, hai să deschidem asta. Deschide. Uite, dar aici sunt total schimbate armele. Eu am pe asta, o am și pe asta. Îmi pare bine dacă îmi capătă una alta. Ce urât. No. Not good. It's not. Hai să ne uităm așa. Aici... 26, 26. Ui, fain asta, nu glumă. Fain asta. Dar ce faci cu asta? Da, sunt faine, dar n-avem bani. Nu mai am. No. Ia, hai să ne băgăm în meci. N-am nimic de interesant, hai meci. Hai. Bun, mă, data asta e bun. Perfect. Noi suntem niște teroriști. Bă, dar câte... Ce foame mi-e, am deschis. Ce face burtica, bă. No, gata, pierdem asta. Încă o dată.
Bă, nu pot da capuri, nu pot da capuri. Cu asta oare pot da capuri? Aferaiul de bani. Bă, tu nu ajungi efectiv acolo sau ce? Aferaiul de bani. Gata, și am și mai multe skin-uri. După vă dau idee. Dar dacă vreți să vă jucați cu mine, nu e nicio problemă. Eu mă joc cu oricine. Nu contează asta. Vemelea, ce-i vemelea. Bă, dar cum fac ăștia să dau capul? Uitați-vă pe TikTok și trimiteți-mi care cele mai faine capuri care ați dat. Eu mă cheamă Lenari TV, ca și la care zic prostii. Da, că eu normal am vrut să copiez videourile și ele de pe el de la account, dar nu mai am vrut să fac capi. Scrieți-mă acolo în comentarii undeva. Nu scriu-mă, oi, dar dau de hai să încercăm doar capuri. Ce ziceți? Vrei să încercăm doar capuri. Dar eu nu știu să dau capuri. Ce răcoare o venit. Dar nu-i cum să dai capuri, că astea spre tare. Hai pun pe tine. Bă, ce bine m-am găsit locul ăsta. No, bă, ia. Bă, mă duc pe aici. Stați să mă iau o armă de asta bună. Stați. Eu asta e un 16. Asta e bună, rău de tot, vedeți așa. Mamă, mie ce fain să vede. Asta părea de noștri, dar ce? Și capi am dat, bă. De câteva ori ăștia capurile nu le e. Hai, când am dat, suntem 51 la 40. Băi, să de capuri, opa. Unde vrem? Plac să tu deci, plac. Vrei unul, băi, unul. N-am măcar am ucis, ha. Aici e prefain. Prefain, uite. M-a pus așa mâna la gât, m-am dus. Aferaiul pe pământ. Eu mă confund. Aici ce pana mea fac. No, așa nu mai e bun, gata. Am găsit numai bun aici. Bine, mă, măcar la 60 am câștigat. Aha! Victory! Hai să vedem dacă ne dă ceva. Ei bine, eu dat asta și... Na, asta e videoclip. Scrieți în comentarii dacă mai vreți. Hai, bye bye!